s-a vorbit mult despre mine în ultimii ani pentru că s-a încercat aducerea mea în țară, dar nu s-a reușit până la urmă, a fost și pandemia, au fost și alte lucruri. Da, m-am întors acum la plinirea vremii, în urmă cu 3 luni de zile și încă de acolo vroiam așa cumva să găsesc o modalitate să folosesc toată energia aia care am acumulat-o, pentru că fiind între patru pereți nu pot să, știi, deci tu în fiecare zi acumulezi foarte multă energie. Și atunci mi-a venit ideea aceasta a pelerinajului. Am stat acolo 2922 de zile, atât însumează 8 ani. Și atunci am zis, vreau să merg un kilometru pentru fiecare zi pe care am stat-o acolo. Și de aceea m-am pornit în acest pelerinaj, am început în 29 iunie la Cluj, eu sunt din Cluj, și am venit așa încetuț Bistrița, Suceava, așa cum sunt la dumneavoastră. Merg în fiecare zi, mi-am programat niște etape, pe pagina mea de Facebook, găsiți absolut tot programul și tot ce am făcut, tot pelerinajul, tot ce am făcut înainte. Cam 30 de kilometri pe zi, cam așa am încercat să-mi rânduiesc etapele astea, ca să nu fii nici foarte obositor. Duminicile mă odihnesc, de exemplu am prins acum duminică la Suceava, am rămas acolo, am mers la biserică, m-am odihnit și după aceea de luni până sâmbătă din nou, așa, în fiecare zi cam 30 de kilometri. Și vă opriți când ajungeți la capătul celor 2900 și ceva de kilometri? Da, 2922 vor fi înapoi la Cluj. Pentru că de aici de la dumneavoastră, de la Botoșani, în funcție de distanță, știți? Și atunci de aici de la dumneavoastră eu cobor încetuț înspre Bacău, apoi Brăila, merg la Periprava. Vreau să vizitez toate închisorile și toate lagrele unde au fost arestați și ținuți foștii deținuți politici. Dar dumneavoastră ce legătură aveți cu deținuții, foștii deținuți eu, politici? Legătură per se nu am, pentru că eu nu am fost deținut politic. Exact. Eu am, pentru păcatele mele am pătimit acolo, dar eu vreau să le aduc lor un omagiu, știți, un omagiu și sistemul în care am fost eu ținut, tot comunist a fost și tot o nedreptate ți se face până la urmă, pentru că nu poți să te aperi, doar trebuie să primești ce ți oferă ei. Cât la sută din suferința foștilor deținuți politici considerați că ați resimțit-o dumneavoastră, pe pielea dumneavoastră? Cred că 0%, pentru că noi suntem două specii diferite, știți, ei au suferit pentru credința lor. Eu pentru păcatele mele, pentru greșalele mele, știți? Mă refeream la sistemul lor penitenciar Dacă vorbim de sistemul penitenciar, cred că este oarecum asemănător. Pentru că, așa cum vă spuneam, nu poți sub nicio formă să te aperi. Dacă încerci să te aperi, ei mai rău îți fac, mai rău ajungi. Și atunci singura modalitate este doar să primești ceea ce ți se oferă. Cum e Falun Dafa. Da, exact, cum e Falun Dafa. Cum au trecut cei 8 ani? Cum au trecut? Primii 2 ani au trecut foarte greu, pentru că am fost închis într-o cușcă unde n-am putut să primez vizite, n-am putut să vorbesc cu nimeni, n-am putut să sun, n-am putut să contactez pe nimeni, eram într-o total altă lume. Nu puteam să vorbesc cu nimeni. Am așteptat până la momentul procesului. Acei 2 ani au fost anii de anii de încercare. După aceea, după ce mi s-a dat sentința de 8 ani, am fost transferat la un penitenciar. Și acolo am început să am văzut străini, am văzut oameni africani, europeni, am văzut de alte, știți, am putut să vorbesc cu cineva. Și asta a contat enorm. Două lucruri esențiale. În primul rând, nu am întâlnit violențe acolo. Nu am fost bătut, nu am fost violat, n-am trăit cu frica asta că mi se va face rău. Cred că asta desparte suferința dânșilor față de ce am trecut eu acolo. Că eu nu, fizic nu am suferit. Nici la alimentație? La alimentație, acum știți cum e. N-am vorbit niciodată de alimentație, pentru că e proastă mâncarea peste tot într-un astfel de loc. Știți? E mâncare orez. Da. Dar pe lângă faptul că nu am... Nu a trebuit să trăiesc tot timpul cu frica aceea când face cineva vreun rău. Am avut și un acces oarecum limitat la cărți. Și atunci eu cât am avut putere și timp am citit în limba engleză. Am avut și câteva în limba română trimise de familie prin consulat, dar puține. Majoritatea era în limba engleză. Și atunci am citit cât am avut putere, am citit. Pe lângă ce trebuia noi să facem, muncă silnică și așa mai departe, cam așa. Cât ați parcurs până acum?
Am parcurs în punctul Botoșani. Da, în punctul Botoșani cred că sunt la 400 și un pic de kilometri. Cum vă simțiți? Adică fizic sunteți extenuați? Nu, sau? Să știți, din contră, mi-a fost teamă, nu știam ce mi se va întâmpla, nu știam cum va fi. Am întrebat un maratonist, un om care aleargă, toată viața lui a alergat, domnul Zoli, că așa îl cheamă. Domnul Zoli, pot eu să fac așa ceva? E posibil? E fizic posibil? Știți ce mi-a spus? Mi-a spus, dacă mental ești pregătit, corpul te urmează. Și asta am observat până acum. Am venit 400 de kilometri, am avut niște bătături la picioare, care acum mi se vindecă, dar în afară de aia n-am avut probleme, credeți-mă. Deci a fost mai ușor decât mi-aș fi imaginat. Bine, dacă vreți să beți apă sau să mâncați. Dar cum? Am tot la mine și întâlnesc niște oameni binevoitori peste tot. Poftim? Resurse proprii? Da. Știți cum e? Că nu prea cheltuiesc. Da. Pentru că, uitați, astăzi am beneficiat de bunăvoința lui Victor, am stat într-un apartament pe care mi l-a dăruit el pentru noapte. Mâncare primesc de pe unde ajung fiecare, știți? Mai sunt, mai am colegi, mai am prieteni, mai am cunoștințe, așa? Și atunci... Lumea se mobilizează. Da. Haideți să spunem o rugăciune până nu se pornește ploaia. Da. Ce faceți când ajungeți la Cluj înapoi? Asta vreau și eu să aflu, să vedem cum va rândui Dumnezeu până atunci, după aceste 100 de zile. În 23 octombrie trebuie să ajung la Cluj. Că eu sunt 100 de zile. La Cluj-Napoca, da. La Cluj-Napoca. Deci în 23 octombrie, să vedem atunci, știți? Să vedem. Puteți să mă urmăriți foarte ușor pe pagina mea de Facebook, că acolo am pus toată călătoria. Marius Balo, B-A-L-O, acest e numele meu. Haideți să spunem o rugăciune la monument și apoi, ca să nu înceapă ploaia foarte tare. Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate, Ceresc Mângăitorule, Duhul Adevărului, care pe tutindenea ieși pe toate le împlinești, visterul bunătăților și dădătorul de viață, vină și te sălășluiește între noi și ne curățește pe noi de toată întinecinea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă frădelegile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, eroi neamului nostru, care s-a luptat pentru libertatea și demnitatea noastră națională, și lefălor veșnică pomenire. În veci pomenirea lor, în veci pomenirea lor, în veci pomenirea lor, și pomenirea lor din neam în neam, și lefă lor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Bunul Dumnezeu să-i odihnească cu drepții,
acolo unde este locul, iar pe noi să ne mângâie și să ne îmbucure și să ne dăruiască bunul Dumnezeu sănătate, să putem să fim un exemplu pentru generația care vine acum. Dumneavoastră sunteți cei care trebuie să fiți un exemplu pentru noi prin amintirea lor, prin ceea ce au făcut ei pentru noi. Vorbim, da. Sigur, sigur. Vă mulțumesc mult de tot. Da.